înapoi pe mine viață. Păi, ascultă-mă, dacă iei cămașa pe tine, să vezi câtă lume intră pe tine pe live. Fă o chestie ca, fă așa o mică schimbare așa pe secundă, să vezi. Nu fac ce zici, ce zic. Eu nu fac ce zice lumea, să mor. Eu nu fac ce zic alții. Fiecare face ce vrea, normal. Eu ți-am dat decât un mic sfat. Îți mulțumesc, dar n-am nevoie. Te iubesc, te ador, dar n-am nevoie. Să rămână. Oricum, Areți, frumos. într-adevăr, apeți. Oh, cu Anita, salutare cu Anita, nu te-am văzut de mult, salutare. Andreea, mulțumesc. Răducu, mulțumesc. De-aia zic, cu cămașa atrage altceva, înțelegi? Gina, chestii socotele, înțelegi? Care sunt puteri, puteri mari. Gina și alte puteri Cine-i foarte mari. Gina? Păi fata care vine la tine, Andreea, să rămână, Răducan, să rămână, Hermano! Păi că bag eu un dans acum, dacă tot zici tu. Aie, mâncați așa. Nu cred, nu cred, n-ai tupeu, să mor tu că n-ai tupeu. Să mor tu, nu te cred că ai tupeu să faci, dar să mor tu dacă te vin. Ce dansă babă aici, nebun la cap, asta mai trebuie, să mă închidă ăștia live-ul. Păi de ce? Da, nu dansez în tălanga gol. Dansez cu pantalonii pe tine, cu maieul pe tine. Dar nu dansez în curul gol, Doamne, iartă-mă. N-ai bolunză. Nu mă bag viața mea, nu mă bag, nu vreau. Eu Nu vreau, dansez feliz. tot. Eu tot timpul dansez pe live, boss. Da? Da, și Păi, dau stai și să... din. Din ce? Din cur. Da, boss, uite. Și nu se întâmplă nimic, frate. Ce se întâmplă? Fă-ți talentul, bossule. Aici trebuie să-ți faci talentul. Deci aici trebuie să-ți faci talentul, nu să stai că bam, închide. Nu îți închide nimica, dar atâta timp cât ești decent, mă refer. Am, dacă Mai tu ai pot din greu. alea, dacă ai din alea, eu știu, extravagante, mișcări extravagante. Păi eu dalea, eu fără dalea eu nu pot să dansez, frate, nu pot, n-am cum, nu reușesc, nu. Am Nu. înțeles. Da. Ai dreptate, nu? Te pup, Rebecca, bine, bine, bine. Oricum, na. Auzi, mă, că ți-ai pus filtre și vrei să vorbești cu mine. Filtre? Ce filtre mi-am pus? Filtre, nu știu, ți-ai pus ochelari, ți-ai pus... Ok, da, ochelari ăștia mi-a pus, da. Dai Da, dăm mă, dar jos, dai stă... dăm. Îi stă bine așa, mă, îi stă bine. Îi dăm jos, Antonia, dai te dăm. pup. Ești mai frumos așa, mă, viața. Ta-ra-ra-ra-ra-ra. Auzi, îmi scrie cineva aici, nu dau nume, că e o persoană aici, un prieten. O să că tu dansezi mai mult din cap. Poate îi place Rocu. Flaviu, eu cred. Auzi ce zice lumea, că îți place de mine, firea aia al dracului să fii. Nu, viața mea, nu ești genul meu, tu nu mă bag. Îmi pare Păi rău. am știut, Dar de am ce? știut. Ai început, gata, vrei să mă activez, să mă rămân. Stai că mă pregătesc. N-am treabă, frate, dar cum să te activezi, doamne frate, că tu ești inactiv. Ești pas. Tu nu ești activ, ești pasiv, tati. Gata, viața mea, vrei să ți-o dau, să trăiască. Dar nu-ți problemă, că ți-o dau frumos. Ți-o dau. Dacă o vrei, ți-o dau. Hai, dă-mi. Ce vrei, mă, să mai joc cu tine? Ce să mai joc cu tine, mă? Dar nu-ți înțeleg mișcările astea din maxilar și din limbă. Nu-ți le înțeleg. Fiecare expresie a feții are un limbaj, are o chestie. Dar tu când faci... Păi de-o fac involuntar, mă, eu nu-mi dau seama că fac chestia asta, asta ca să știi și tu. O fac Păi da, involuntar, fără să-mi dau păi seama. asta zic. Asta înseamnă că e problemă. Ce problemă? Nu mă fă pe mie să-ți dau un diagnostic. Pot să-ți dau și diagnostic dacă vrei. Păi azi. Mai am niște practicare. Tot așa fac. În special sâmbătă seara.
Nu dăm diagnosticuri, nu dăm diagnosticuri. Adevărat, că... nici eu nu înțeleg de ce te tot strâmb. Păi mă strâmb, frate, mă strâmb pentru că așa sunt eu, care e problema? Poate am tras și eu ceva, poate... Eu știu ce am făcut, că a scris, n-am doamne, făcut aici astea. În chat că e ziua fetiței de 6 ani. Sigur o să vă cânt. Uitați, fac meciul ăsta cu Cristian, după care o să las și o să cânt ceva frumos pentru fetița noastră, cu mare drag, sigur că da. Vrăjeala are să... Ce-i cumperi viața mea, pe toți acolo îi cumperi. Au îi cumpăr pe toți, la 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 mama lor. Știi să-i cumperi, nu ești fraier, nu ești fraier de azi de ieri, ești de o viață, viața mea. Auzi. Eu ți-am zis, frățior meu, am 31 de ani, dar îți bătrân rău în viața asta. Crede-mă. Ascultă-mă, dacă vrei să te ajute fratele tău, te ajut cu o consiliere, ascultă-mă. De în câteva luni îi mănânci pe ea acolo la București. Îi mănânci pe pâine îi mănânci, ca și cum vrei tu, gemul îi mănânci. Iar mai plictisit, mâncați-și gura ta, Flaviu, iar mai plictisit viața. Eu, frățiorul meu... Știu, frățiorul meu, dar zic că eu aș putea ai zis să consiliere. Ai zis că îmi dai de muncă, nu mai dai de muncă. Ai zis că mă trimis la pale acolo. Păi da, la, tati, dar să schimb Pampers. Văd că nu ești interesat. Dar nu ești interesat, nu. Ce să zic? Păi, dacă vreau, te-am scris că vreau la muncă să mă duci la muncă, nu, băi. Mâine o să te fac, mâine, tine. Mâine ai Instagram? Ai Instagram, 100% ai Instagram. Am. Câte persoane te urmăresc pe Instagram? Cred că multe. 55.000, ce crezi? Pe mine mă urmezi 73.000 de persoane. O să ești te valoare, dar nu te cunoaște. Ești valoare, dar nu te cunoaște lumea o să te, cunoaște, o să te contactez eu pe mâine pe ăsta, pe WhatsApp, pe WhatsApp, pe Instagram și o să te ajut, o să te ajute fratele tău. Îți mulțumesc mult de tot. Chiar vreau. Uite, zice cineva că are loc de muncă și în Germania. La ce? Nu mai zice omul că... Uite, mă uit la poza lui și omul Golan, vagabond, adică nu se zice pe live. Hermanos, să rămână. Oricum, băi, eu glumesc, mă, ești forță, băi, ești forță, dar trebuie să-ți faci un pic talentul. Uite, are la Tesco aici, Măceașă, loc de muncă. Cum să zic, trebuie să-ți faci un pic talentul, să fii mai șucar. Șucărimea nu înseamnă prin chestiile astea. Asta nu știu. Prima mea, mă, care e șucărimea, mă, nu trebuie să tu nici nu vezi asta... nicăieri aici, păi ca să știi. Îți spune fratele tău că fratele tău a ieșit prin lume, cu lume bună, cu oameni grei, cu oameni frumoși. Bă, știi unde, bă, viața mea, nu mă interesează, ești nebun la cap, dar tu nu ești un profesor, tu nu ești un exemplu pentru mine, niciodată n-ai fost și nu vei fi. Eu nu te cunosc pe tine, tu mă știi pe lasă, mine, nu te știi lasă. Pe tine. Lasă-mă să-ți dau voie să mă cunoști, să-ți ofer o șansă în viață. Crede-mă că poți să-ți ofer o șansă în viață, tinere. Ești tinerel încă. Ești tinerel, dragule. Mai ai de învățat. Auzi, carcasa e bună. Carcasa e foarte bună. Mai ai de muncit un pic la interior. Dar carcasa e ce trebuie. Ascultă pe fratele tău, carcasa e ce trebuie. Să mor eu. Ascultă pe fratele tău. Ascultă pe fratele tău. Zi că te ascult. Să nu te mai tunzi așa sus aici, pierdut. Un pic mai jos dacă te-ai tuns, ascultă-mă, te rog. Un pic dacă te lași un pic mai jos, să-ți lasă aici părul mai mare, ți-ar sta mult mai bine. Pentru că denotă aici că într-o parte că te-ai tuns prea scurt, deja aici e un haos când vin, că tu îți faci părul în sus. E un haos. Deci, frățior, mă, trebuie să-ți lași un picuț aici de chestie. Îți explic eu mâine pe Instagram tot. Stai liniștit. Ochelari. Niciodată nu se poartă ochelari pe live. Dar niciodată nu se poartă ochelari pe live. Mafioții nu poartă ochelari pe live. Dar ce se poartă? Mafioții nu poartă ochelari pe live. Băi, ce se poartă, mă, fratele meu? Pălărie de țăruși? Bagabuantele poartă ochelari pe live. Bagabuantele poartă ochelari pe live. Niciodată nu o să vezi un mafiot purtând ochelari. Niciodată. Fanarău. Asta a fost bună, ai dat și tu una bună. Zi, bă, fă și mie așa, într-un minut, fă și mie, cum trebuie să fiu eu pe TikTok-ul ăsta și ajută-mă și pe mine, te rog mult de tot, că nu știu. Acum hai să-ți o dau aia sinceră. Aia sinceră. Uite, să mor eu. Uite, jur, dacă fac vreo caterincă, mă jur, m-am dat de jurat, dacă fac vreo caterincă să o ceau rojală de tine. Zi.
Eu când am avut primul contact cu tine, ai fost alt Sexual, să om. nu spui sexual, să nu spui Nu, sexual, că în crede lumea fine, altceva. nu sexual. Nu sexual. Primul contact care am avut cu tine vizual pe TikTok și prima convorbire care am avut-o cu tine, mamă, mi-a lăsat o impresie super mișto. A doua Conversație. oară, a doua conversație, scuză-mă, a doua conversație Te când învăț am eu, nu-i avut-o cu problemă. tine, ok, a doua interacțiune, scuză-mă să o dau un pic mai inteligent, a doua interacțiune care am avut-o cu tine a fost dezastru. Dezastru, dezastru. Din ce cauză? Aroganță maximă, dar de care? Nu de bun gust. Dacă era de bun gust, apreciam. Aroganță, știi cum? Din aia, fără știre. Adică erai arogant aiurea, înțelegi? Nici cu un folos, cu nimic. Dacă, bă, ești arogant, ești finuț, ești bacândit, ești becherit, e altă treabă, înțelegi? Dar aroganță din aia cu pateu nu merge, înțelegi? În primul rând, să fii natural, să fii tu, să te deschizi față de oameni, de comunitatea ta, cum ești tu normal. Nu trebuie să fii omul care a fost la Puterea Dragostei, nu trebuie să fii omul care a stat acolo în emisiune și a suferit sau ce s-a întâmplat, nu. Trebuie să fii omul natural, tu care ești tu, care te știi tu pe tine. Lasă-i pe ăștia care se dau în figură aici, că n-au de câștigat niciunul, frățiorul meu. Pe mine mă iubește lumea, știi de ce mă iubește lumea? Că-s natural, că-s om. Niciodată nu m-am ferit să vorbesc ca și cum să vorbești la noi în Ardeal, că noi avem un accent care poate la alții nu le plac. Nu m-am ferit niciodată să cânt muzică populară în care în 2022 prea puțin mai scoare câtă muzică tradițională românească. Nu, cum să zic, eu sunt băiat natural. Și prin chestia asta oamenii m-au apreciat și m-au iubit pe TikTok. Deci, ascultă-mă, dacă ești un băiat natural și cum ești tu, forță, crede-mă că îi dai pe spate pe toți. Acum eu ți-am spus asta din suflet și fără Caterinca, să mor eu dacă te mint. Fără de Caterinca. Aroganțele aici nu prind. Știi de ce? Că dai de unul, dai de altul, care cu unul merge, cu al doilea merge, dar cu al treilea probabil nu mai merge, înțelegi? Și ăla are o comunitate mai mare și după aia îți creezi hateri. Vine după aia cu altul, după aia. Nu, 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 nu. Lasă altul să-și creeze hateri și tu să fii om de valoare, înțelegi? No. Te pupă fratele tău Cristi, mi-a făcut mare plăcere, te salut cu mare drag și îți doresc succes. Și te mai las câteva zile să vedem cum ești. Hai, te pupă! Te pup. Ia aminte la ce ți-a zis. Eu nu vreau să iau aminte la ce mi-a zis el. Nu vreau să iau aminte la ce mi-a zis el pentru că... el și-a exprimat o părere. Eu știu despre ce... Eu știu cu ce se mănâncă foarte multe lucruri în general așa, dar e părerea lui și o respectăm și punct. Da, eu sunt oricum cum sunt eu, cam eu aroganțele mele le am în funcție de persoanele cu care vorbesc. Despre asta e vorba, de eu nu sunt o persoană arogantă. Pe mine nu mă cunoașteți. Cunoașteți-mă și după aia să trageți. Și după aia să trageți concluzii, să vedeți cum sunt eu. Dacă vreți. Te-a luat aia de la... Te-a luat aia la pe de la mișto. Da, viața mea, a luat la mișto. A luat la mișto de, știi cum? În fine, nu mai vreau să vorbesc chestiile astea. Chiar mai vreau să le vorbesc chestiile astea, m-am plictisit de ele. Pe bune. Sunt plictisit până peste cap, fraților. De-astea. Din ce în ce mai mult să lucrez la mine. Dar acum cât să pot și eu? Cât să fac și eu față? Cât să pot? Spuneți-mi și mie. Încerc să mă modelez pentru lume, pentru voi. Asta fac zilnic. Încerc să mă modelez pentru voi, să fiu pe bunul. Am încercat de-a lungul timpului să fiu pe placul multor persoane. Dar am realizat că trebuie să fiu pe placul meu și atâta. Cine mă place, mă place. Cine nu, nu. Oricum e indiferent că sunt eu acum cel mai drăguț sau că sunt cel mai arogant sau că sunt cel mai... Unora o să le place aroganță, altora o să le place că sunt drăguț.
toată. Păi sunt eu, uite, acum sunt eu, ăsta sunt eu acum. Ăsta sunt eu acum, ăsta pe care îl vedeți. Sunt eu și punct. Sunt eu. Care arată bine mereu, va avea o dos de aroganță. Important să nu domine aceasta. Alexandru, ai dreptate cu ce ai spus, bro, pe bune. Chiar mare dreptate cu ce ai spus aici. Da, într-adevăr. Adu visele mate.